Începem acum cu prezentarea unor noțiuni teoretice urmate de puține aplicații practice, exerciții din cadrul, hai să zicem, temelor de tipul 2 roman din un subiect de bacalaureat. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă algebră de clasa a 11 și algebră de clasa a 12. Așadar, începem cu prima chestiune legată de algebra de clasa a 11 și anume cu permutări. Deci, este tema, am notat-o eu, 2.1 și anume permutări. Permutări, să ne amintim, deci, câteva noțiuni teoretice, așa cât se poate de concis. Să ne amintim dacă A mare este mulțimea 1, 2, 3, puncte, n, cine este, da, ce înțeleg printr-o permutare? O funcție sigma definită pe A cu valori în A, unde sigma este bijectivă, deci bijectivă, se numește permutare de gradul n a mulțimii A. Deci permutare de gradul n. Permutare a lui A. Permutarea identică este 1, 2, 3, n, 1, 2, 3, n. Sensul că lui 1 îi corespunde 1, lui 2, 2, lui 3, 3, etc., lui n, n. Bun. Mai notăm de pildă, uneori așa, dacă avem 1, 2, 3, să zicem 4, 5, atunci imaginea lui 1 este sigma de 1, imaginea lui 2 este sigma de 2, sigma de 3, sigma de 4, sigma de 5. În sfârșit, ce înțeleg printr-o transpoziție? Transpoziția, să zicem, sigma IJ, este 1, 2, 3, puncte, I, puncte, K, puncte, J, puncte, N și lui I îi corespunde J, lui J îi corespunde I, în rest rămânând neschimbat ca în permutarea identică. 1, 2, 3, puncte, K, puncte, etc. N. Bun. Aceasta se mai notează, deci sigma IJ, o mai notăm și așa, IJ și atât. Care sunt proprietățile? Proprietățile, deci, da, cu observația, deci aici am spus ce înseamnă transpoziție. Prin urmare, transpoziția IJ înseamnă, da, este I atunci când K egal cu J, altfel spus, sigma de I egal J. Așa. Sigma de J este egal cu I, deci J atunci când K egal cu I și în rest, rămânând de neschimbat, când K e diferit de I sau J, imaginea lui K e tot K. Proprietăți ar fi de observat că IJ e tot una cu JI. De asemenea, ar mai fi de observat că da, IJ la puterea a doua fac tot IJ și că scuze, fac E, pardon, așa, fac E și că IJ la minus 1 e egal tot cu IJ, deci inversa. Bun. Compunerea permutărilor. Haideți să vedem cum se compun două permutări. Să notăm aici așa. Compunerea permutărilor. Să luăm de pildă două permutări, sigma și tau. Să zicem sigma compus cu tau sau produsul permutărilor. Sigma tau înseamnă sigma, să zicem că este permutarea 1, 2, 3, 4. Aici să zicem că avem 3, 4, 1, 2. Compus cu tau, care ar fi 1, 2, 3, 4. Și aici să zicem că avem 4, 1, 2, 3.
Atunci aici o să avem 1, 2, 3, 4. Lui 1 îi corespunde 4, căruia îi corespunde 2. Lui 2 îi corespunde 1, dar lui 1 îi corespunde 3. Lui 3 îi corespunde 2, căruia îi corespunde 4. Evident că aici mai avem 1. Iată, aceasta este compunerea a două permutări. De reținut că sigma tau este diferit de tau sigma. Prin urmare, produsul permutărilor este o operație necomutativă. Așadar, necomutativă, dar asociativă. Altfel spus, oricare ar fi 3 permutări, de pildă, de ordinul 4 sau de orice ordin ar fi ele, să zicem alfa, beta și gamma este egal cu alfa, beta, gamma. Sigur că da, unde alfa, beta, gamma sunt permutări de ordinul n. Bun. Da, mai departe, cine este, dacă să zicem că avem permutarea delta este egal cu 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 1, cine este inversa? Deci delta la minus 1. Păi, 1, 2, 3, 4, nu ne rămâne decât să citim de jos în sus, adică lui 1 îi corespunde 4, lui 2 îi corespunde 1, lui 3 îi corespunde 2 și lui 4 îi corespunde 3. Sigur, cineva ar putea să se întrebe, nu-i așa, dar există inversa lui delta. Există, pentru că delta fiind o permutare, este sigur o funcție bijectivă, deci admite inversă. Bun,